Bună, dragii mei, bine v-am găsit la un nou tutorial. Bineînțeles, iertați-mă că nu am făcut acel tutorial de la ora 22. Am ieșit puțin pe afară. Azi de unde descărcăm Minecraft-ul. Happy Mod, chiar că. Imediat. O aplicație care dau la free. Vedeți? Descarcă. Și acum îți descarcă fișierul. Avem aici moduri de lucru, încărcat de utilizatori, verificați de utilizatori. Și avem așa. Dăm pe ăsta. Instalați. Această aplicație poți să instalezi orice joc cu mod. De exemplu, Granny cu mod, de exemplu, Minecraft cu mod, pot să bag mod de armă, pot să bag GTA cu mod, pot să bag de toate cu mod. Și o să bag un joc horror mod. Deschideți. Și avem aici. Permiteți. Fără virus, fără malware, fără chestii. O să dăm skip la astea. E practic un mod. Joc. IGS de... Și uite, avem Grand. Vedeți, avem și GTA. Și o să cred că o să jucăm în GTA. Cu mod. Ia să vedem. Normal. Îmi place că se mai blochează cât și când. Dar să vedem acum ce vom face. X-Ma. Descarc acum. Continuă. Continuă. O să instalez acest, dacă vreau cu modul să instalez această aplicație. Este Happy Mod Plugin Torrent. E un fel de torrent. Sper să nu mănânce foarte multă baterie nici asta. Instalare. Normal. Măi, ce vreau să vă zic, o să vă fac un vlog, cred că de mâine, de la ora 5, cred că, o să vă fac un vlog, pentru că mâine am și o treabă, trebuie să ud un pom. Și așa vă fac la ora 5 în amiază, vă fac un vlog tare. Bineînțeles, merg și la plajă pe atunci. Și vin pe la 6, așa 7. Bun, hai să vedem. Sau poate vă fac pe timpul zilei un vlog. Permiteți. Open. Sigur.
Nu, îl dezinstalez. Stai așa. Să vezi ce fac. Deci nu faceți la fel ca mine. Îl dezinstalez. Ieși. Și dăm pe ăsta. Și vedem GTA-ul, să vedem dacă ne-a luat GTA-ul. Și vă promit un GTA. Nu vreau cu zombie, vreau cu ăsta. GTA-ul vreau. Da. Nu. Păi și unde dădeam acasă? A, descărcați. Imposibil. De ce nu poți descărca acest GTA? Hai că o să fac eu ceva să... Da, exact, dar de ce nu mă lasă? Stai așa că am o idee. Aha. Tu ești prost, nu. Origin. Dar de ce-mi cere? Nu-i corect, de ce îmi cere? Ia-mă de pe... Stați așa că fac o chestie, diversiune. Dacă intru pe magazin Play, nu știu cât... Vei. Bravo. Vă lasă-mă baltă. Trebuie să cumpăr cu 24-25 de lei. Down. Ce scârbe sunt ăștia de pe magazin Play. Ia să vedem. Due. Uno. Due. Hai că ești prost. Nu pot să joc GTA, băieți. Dar ia de un joc, dar nu pun nici jocul mod. Fucking god.
Stați așa că am filmat 10 minute și am filmat degeaba, parcă. Avem aici un horror. Hmm. Astăzi vom juca, dragii mei, Greg că n-am jucat Minecraft, vom juca Granny 4. În 3, dar 4 unde? Un joc foarte ca lumea, care va ajunge pe YouTube, bineînțeles la ora 12 va ajunge acest pe YouTube. Voi tăia până se va încărca, ca să nu vă fac ca să așteptați. Dragii mei, hai că a început să instaleze, dăm drumul imediat la joc. Bun, hai să-l jucăm. Bineînțeles o să mă urc în prima pentru că e jocul nou. E jocul nou. Dacă mă auziți, o să vorbesc puțin mai tare ca să mă auziți. Așa. Play. Bă, fără slendrin. Du-te, mă, de aici. Ăștia au shotgun-ul. Hai să dăm. Tușez obicei de la, nu de la regi, tușez așa. Sile, cred că de la vrere. Deci după cum vedeți, sunt o parte, sunt la parte, acolo, prinde, aha. Acum am de la veteri, ci că e veche, dar nu e. S-a închis porta. Eu zic să dau puțin unitate mai mare, deoarece am baterie. Bun, aici ce trebuie să facem? Bineînțeles, am dat luminostate mai mare. Am aici așa. Stați la sensibilitatea. Sensibilitatea contează foarte mult. Oh my god. Bun, deci noi acum jucăm Granny 3.
Sper că nu aude că deschid ușile, am filmat 15 secunde, 15 minute, deci... Da, o să fac aici pe mine. Am dat în nas. Cu el mă dau așa. M-a văzut. Hai de capul meu, serios. Aici asta. Am filmat deja 17 minute. Vreau să vă zic că este nemaipomenit. Mama mia, ești prost la cap. Asta mă aude imediat. Asta mă aude imediat. M-a auzit bunicul. Sper că la nu mă vede. Da, cazul nu știa să-mi pe acoperiș. Acțioarea că trebuie să fac ceva pe ea.
Da. Cam atât cu acest episod. Bine, cu voi a fost George. Nu uitați să dați like. Pa, pa. Uite, mie de mine s-a dus la 89.